Breaking news right now related to music mogul Sean Diddy Combs. Sean Diddy Combs. Sean Diddy Combs. Firestorm surrounding music mogul Sean Diddy Combs. După ce a ajuns în vârful hip-hopului și al celebrității, P. Diddy are o cădere vertiginoasă. Pe baza scandalurilor și plângerilor pentru violență, agresiuni sexuale și trafic de persoane, astăzi descoperim ceea ce ar putea fi unul dintre cele mai mari scandaluri din istoria hip-hopului. Major new allegations today of sexual assault and exploitation by Combs. Victims who say they were minors when they were allegedly assaulted by the music star. The youngest allegedly just 9 years old. Savage! I'm a savage! Oh! I'm a savage! Whatever I want, I'm going to get! Whatever I want, I have to get! Mai trebuie să vi-l prezint pe P. Diddy. Three-time Grammy Award-winning rapper. He's also a music producer, fashion designer, restaurateur. He does it all. Please welcome Sean P. Diddy Combs. Sean Combs, sau P. Diddy, s-a născut pe 4 noiembrie 1969 în New York. Este un rapper, actor, om de afaceri și producător de muzică american. El a fondat, printre altele, casa de discuri Bad Boy Records, iar cu siguranță ați auzit unele dintre piesele sale. Diddy organiza de asemenea cele mai populare petreceri din acea perioadă, numite White Parties. Cele mai mari celebrități se adunau acolo pentru a petrece. În acea perioadă, o tânără artistă începea să fie cunoscută. Numele ei este Cassie, iar ea era iubita lui Ryan Leslie, un alt nume bine cunoscut în industrie. Ryan este și producătorul ei. Diddy, care era managerul lui Ryan Leslie în acel moment, a observat potențialul lui Cassie și a dorit-o. La început a semnat-o cu Bad Boy Records și mai târziu au început o relație. Anii au trecut, iar Diddy a devenit o adevărată legendă. În 2015, revista Forbes estima averea personală a lui Diddy la peste 700 de milioane de dolari. În 2018, Cassie și Diddy s-au despărțit. Lui îi merge în continuare bine, chiar foarte bine. În septembrie 2023 primește chiar și cheia orașului New York, o adevărată onoare. Tot în septembrie 2023, el anunță că va returna drepturile asupra pieselor anumitor artiști de la casa sa de discuri, dar nu fără condiții. Aceștia trebuie să semneze un acord de confidențialitate pentru Diddy, Bad Boy Records și alte label-uri. Aubrey O'Day, una dintre membrii trupei Danity Kane, un fost girl band lansat de reality show-ul lui Diddy, vorbește despre acest subiect într-un interviu. What this seems to be is a way to shut a lot of people up, and what would be the motivation to do that? That's fair, Aubrey. I think we're going to learn soon enough what it is. We have breaking news now involving Sean Diddy Combs and his ex-girlfriend, the singer Cassie. He's accused of sex trafficking and sexual assault in a lawsuit filed in federal court here in New York. Pe 16 noiembrie aflăm că Cassie a depus o plângere împotriva lui Diddy. 35 de pagini în care îl acuză pe Diddy de violențe fizice continue și chiar de faptul că a făcut să explodeze mașina lui Kid Cudi. Ea afirmă că Diddy organiza The freak-offs sometimes lasted days at a time. petreceri sexuale care durau ore sau chiar zile întregi cu o abundență de droguri precum ecstasy sau GHB. Dacă era necesar, el posibil furniza chiar și perfuzii pentru a rehidrata participanții. În timpul acestor petreceri, Diddy ar fi devenit violent și ar fi forțat-o să facă sex cu prostituate, în timp ce el privea scena, se atingea și filma. La o zi după plângere se ajunge la un acord, probabil implicând un act de confidențialitate și o sumă necunoscută. Nu există judecată, nu există verdict, așa că nu putem spune ce este adevărat sau fals în plângerea ei. De foarte mult timp, lumea rapului și în special Diddy au fost subiectul multor zvonuri. My brother right here from day one, we used to wake up and, I mean, damn, pause, but like, check this out.
I mean, back in the days when he was like 10 and I was a little bit older, his older brother, we used to fight over the Frosted Flakes. You know what I'm saying? You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy camp? Hell no. But for the next 48 hours, he's with me. So, and we gonna go full crazy. Myself at a Diddy party, didn't know that's how it goes. I was in it for a new Ferrari, but it cost me way more than my soul. Un alt exemplu, Jagger Wright, care a fost în această lume când era tânără, denunță toate aceste lucruri de ani de zile. Ea vorbește deschis despre cazurile lui Diddy, R. Kelly și Jay-Z de 4 ani. Iată ce spunea în septembrie 2020. My focus right now is Sean Combs. Okay. Tell us why. Tell us why. Because he's a sex trafficker. And he's using music and entertainment to sex traffic. Dar zvonurile încep să devină plângeri. În noiembrie 2023, Diddy este acuzat de agresiune sexuală în 2 cazuri din anii 90. Curând după aceea, Diddy se retrage din funcția de CEO pentru compania sa media Revolt, lucru care pare să-i placă lui 50 Cent. La începutul lui decembrie, o a 4-a plângere este depusă, acuzându-l pe Diddy de viol colectiv asupra unei femei minore. În răspuns, Diddy publică o declarație susținându-și nevinovăția. Dar imediat după aceea, numai puțin de 18 companii își vor întrerupe relațiile comerciale cu Empower Global, compania lui Diddy. Tot în decembrie, Hulu anulează un reality show despre familia sa. Apoi, în ianuarie 2024, actorul Cat Williams dezvăluie într-un interviu: All of these big deviants is all catching hell in 2024. It's up for all of them. It don't matter if you Diddy or whoever you is. TG Jakes, any of them. All lies will be exposed. Și pe 26 februarie 2024, The new allegations against Sean Diddy Combs, a music producer, is accusing hip-hop mogul of sexually assaulting him and forcing him to have sex with prostitutes. Rodney Jones, un compozitor, a depus o plângere împotriva lui Diddy și altora pentru hărțuire sexuală, consum forțat de droguri și amenințări. El susține că trebuia să suporte frecvent să-l vadă pe Diddy dezbrăcat și că a fost victima unor mângâieri constante, nesolicitate și neautorizate în zona anusului. Cu complicitatea lui Diddy, actorul Cuba Gooding Jr. ar fi încercat să-l agreseze sexual, iar totul ar fi fost filmat. Cuba se confruntase în trecut cu astfel de plângeri. Diddy s-ar fi lăudat și că ar fi fost implicat în împușcăturile din 1999, care o implicau și pe Jennifer Lopez. La acea vreme, Shine, un fost rapper de la Bad Boy Records, a fost condamnat la 10 ani de închisoare pentru acest incident. Rodney susține de asemenea că Diddy și fiul său Justin ar fi tras cu o armă într-un individ pe nume Mr. G în baia studioului. Christina Coram, asistenta lui Diddy, ar fi cerut ca toți angajații casei să aibă asupra lor diferite droguri. El o menționează și pe Daphne Joy, mama copilului lui 50 Cent, care ar fi fost plătită de Diddy pentru a participa la freak-offs. Atenție, știm deja că unele elemente din dosarul lui Rodney sunt false sau incoerente și asta este important. Scopul dosarelor de acuzare este să adune cât mai multe elemente pentru a obține câștig de cauză, iar aici vorbim de 30 de milioane de dolari în daune și despăgubiri. Așadar, țineți minte că dosarele și plângerile nu sunt neapărat adevărate. În orice caz, pentru Diddy decăderea abia începe. Breaking news, the Department of Homeland Security has just confirmed to CNN that federal law enforcement agents have raided properties owned by musician and producer Sean Diddy Combs. La sfârșitul lunii martie 2024, agenții federale au percheziționat simultan casele lui Diddy din Los Angeles și Miami. Personalul și fiii lui Diddy care erau acolo au fost încătușați, dar Diddy era de negăsit. În cele din urmă, nu a fost inculpat și a ținut să anunțe acest lucru pe rețelele de socializare. Deși operațiunea a fost spectaculoasă, nu vom mai avea vești timp de câteva luni. Dar câteva luni mai târziu, în mai, un videoclip a făcut în conjurul lumii, iar ceea ce s-a întâmplat acolo este îngrozitor. În filmare, Diddy este văzut alergând după Cassie pe holurile unui hotel, trăgând-o de păr, aruncând-o la pământ, lovind-o de mai multe ori, apoi târând-o pe holuri. După apariția acestui videoclip, Diddy a postat un video ca să-și ceară scuze pe Instagram. I was f***ed up. I mean, I hit rock bottom. But I make no excuses. My behavior on that video is inexcusable. I take full responsibility for my actions in that video. Disgusted.
La scurt timp după, Crystal McKinney, un fost model, a depus o plângere împotriva lui pentru agresiune sexuală, susținând că a fost drogată în timpul incidentului. La sfârșitul lunii mai, fosta make-up artistă a lui Cassie și Diddy a depus mărturie într-un interviu. I mean, it was knots on her head, black eye, busted lip, but a lot of knots all over her head. Lista plângerilor împotriva lui Diddy continuă să crească, iar el încă nu știe că aceasta este departe de a se termina. Myself